Salutare tuturor, eu sunt Marian și bine v-am găsit la primul meu episod, de fapt, și astăzi mă voi juca Skywars pe GameStop. Și da, hai să intrăm la o arenă. 5, 4, 1, așa. Deocamdată ai tătămâni bune. Niște golden apple-uri. Mai unul, frate. Eu am un kit cu Armor Plus de Diamond. Așa. Scoatem astea, punem astea. Și urcăm sus. Mâncăm singurul nostru golden apple, fiindcă atât avem. Așa. Coborâm jos. Frate, du-te, frate, du-te cu lagul tău. Câte fucking FPS-uri? Eu avem câte 100 și... LOL, 16! Ce dracu, cum bă? Promit că meciul ăsta o să-l câștig. Sigur o să-l câștig. La 50 de câștiguri mele e clar treaba. Mamă, frate, dar-mi dă golden apple și sabia nu. Și niciun chest, LOL! LOL, frate. Oh, LOL, a venit și ăsta pe mine din prima. Frate, lasă-mă cu toporul tot de diamond. Lasă-mă, frate, lasă-mă. Că sigur mă bați, fiindcă tu ai topor de diamond încentat. De-aia mi-am o sabie al rupeam. Nu sunt așa de slab precum se vede la Skywars. Da. Sunt unii și care au hack. Chiar dacă ăsta nu a avut, dar unii chiar au hack și se enervanți rău. Chiar o să fac un episod cu tot cu Skywars, dar o să văd dacă și o să-mi bag un hack. Să văd doar un episod, atât. Să vedem cum merge treaba cu hack-ul. Urăsc mapele astea, fiindcă sunt foarte aproape, frate, dar bine că pot să mor eu. Da, eu m-am pus acolo, să știți, să nu mă vadă ăla. Acum mergem pe el, îl omorâm frumos, că de ce nu? Însă biuța și are arc. Hai mă, vină pe mine, mă. Hai mă. Nu, de ce am făcut asta, măsa? Credeam, LOL, mă, dar ce am? Credeam că e un bloc acolo. Frate, dar stâmpit rău. Era un bloc acolo, bă. Frate, LOL. Cum dracu? Nisipul ăla, cred că ați văzut și voi. Credeam că e un bloc acolo și vreau să sar pe el, dar nu era. Mi s-a părut, mă, dar prost. Gata, asta trebuie să-l câștig, numai decât. Bem o gură de apă, așa că suntem noi șmecheri. Frate, dar ce-s cu FPS-urile astea? Ori
are ceva server. Dacă acum, în momentul ăsta, intram pe alt server, aveam peste 200 de FPS-uri. Ok, am revenit, am fost până la baie. Încă nu, frate, am avut și o nevoie ca toți băieții. Frate, de când am mai intrat pe mapa asta, foai. Aoleu. Câte ore trebuie să merg la școală? 9:36. Sper să apuc să postez episodul pe YouTube. Da, și o să fac și live-uri. Frate, ce sabia am prins. Mamă, frate. Deja îmi place. Asta. Sabia nu mă interesează, fiindcă am sabie foarte, foarte OP. Sharpness 3 plus fire, respect. Ce vrei mai mult? Da, asta și căutam blocuri, frate. Vedeți, acum nu mai am așa de... Am lag, dar nu chiar așa tare. Dar n-ai ce face, frate. Și da, cum spuneam, o să joc o dată într-un episod, ori pot și următorul episod o să joc cu hack, să văd cum e. Sugerați-mi voi în comentarii un hack, ceva care știu câteva, dar ori să pot. Frate, du-te în puii mei!